Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi vom face un tratament la roșiile din solar și la castraveți. Ia uitați ce a apărut. Este musca minieră și am pregătit o soluție foarte bună cu care am să-i vin de hack. O să vedeți imediat despre ce este vorba. Haideți să vă spun despre ce tratament este vorba. Ia uitați, aici am făcut un macerat de usturoi, dintr-un kilogram de usturoi 5 litri de apă și 300 de grame de mușețel. Iată de ce acest tratament este foarte benefic pentru legume. Începem cu maceratul de usturoi și vă spun ce combate. Afidele sunt insecte mici și moi care se hrănesc cu sucurile plantelor, provocând daune la nivelul frunzelor și tulpinilor. Usturoiul conține substanțe chimice precum alicină, care poate fi respingătoare pentru afide. Făinarea este o boală fungică care poate afecta frunzele și tulpinele plantelor. Maceratul de usturoi are proprietăți antifungice și poate ajuta la combaterea și prevenirea infecțiilor fungice, inclusiv a făinării. Gândacii de cartofi sunt dăunătorii comuni care pot provoca daune considerabile culturilor de cartofi. Usturoiul poate acționa ca un repelent natural pentru acești dăunători și poate descuraja atacurile asupra plantelor. Viermii frunzelor sunt larvele unor insecte precum molia verzei sau molia ridicii, care se hrănesc cu frunzele plantelor. Maceratul de usturoi poate avea un efect respingător asupra acestor dăunători și poate contribui la protejarea culturilor de legume. Este un dăunător periculos al cruciferelor cultivate, producând pagube mari, în special la varză. Frunzele atacate capătă un aspect plumburiu. În anii cu invazii mari, larvele pot produce perforații neregulate în frunze și chiar căpățâni. Este important de menționat că eficacitatea maceratului de usturoi poate varia în funcție de concentrația și modul de aplicare. În plus, vă recomand să testați de la 50 de ml de macerat la 10 litri de apă până la 1 litru de macerat la 10 litri de apă. Aplicarea maceratului de mușețel la legume poate avea mai multe efecte benefice. Iată câteva dintre ele. Stimularea creșterii și dezvoltării plantelor. Maceratul de mușețel conține substanțe care pot stimula creșterea plantelor. Acesta poate ajuta la promovarea rădăcinilor sănătoase, la creșterea frunzelor și la dezvoltarea generală a plantelor. Protecția împotriva bolilor și dăunătorilor. Ei bine, mușețelul are proprietăți antimicrobiene și antifungice care pot ajuta la combaterea unor boli și infecții care pot afecta legumele. De asemenea, mușețelul poate acționa ca un repelent natural pentru anumiți dăunători, cum ar fi afidele, gândacii și alte insecte care pot ataca plantele. Vindecarea plantelor. Mușețelul are proprietăți vindecătoare, ceea ce îl face util pentru tratarea iritațiilor și leziunilor la nivelul plantelor. Aplicarea maceratului de mușețel poate ajuta la ameliorarea arsurilor solare, a stresului cauzat de temperaturi extreme sau a altor probleme care pot afecta sănătatea plantelor. Îmbunătățirea calității solului. Mușețelul are proprietăți de ameliorare a solului. Utilizarea maceratului de mușețel poate contribui la creșterea fertilității solului, la reducerea acidității și la promovarea creșterii microorganismelor benefice din sol. Avem și videoclip când am făcut acest macerat, când l-am pus la macerat, acum 2 zile. Și astăzi am făcut un decoct din gălbenele. Am folosit 150 de grame de gălbenele. Ia uitați, și pentru maceratul de usturoi vom face un decoct din gălbenele. Tratamentul plantelor cu decoct de gălbenele poate aduce mai multe avantaje la legume. Și iată câteva dintre ele. Combaterea bolilor fungice. Gălbenelele au proprietăți antifungice și pot ajuta la prevenirea și controlul bolilor fungice comune la legume, cum ar fi putregaiul cenușiu, mucegaiul sau rugină. Tratamentul cu decoct de gălbenele poate contribui la menținerea sănătății plantelor și la prevenirea infecțiilor fungice. Proprietăți antibacteriene și antivirale. Gălbenelele conțin compuși cu proprietăți antibacteriene și antivirale. Aplicarea decoctului de gălbenele poate ajuta la reducerea riscului de infecții bacteriene sau virale la plantele de legume.
stimularea înfloririi și producției de fructe. Gălbenelele au efect stimulator asupra înfloririi și a producției de fructe la legume. Tratamentul cu decoct de gălbenele poate contribui la creșterea numărului de flori și la îmbunătățirea polenizării, ceea ce poate conduce la o recoltă mai bogată. Efect de protecție împotriva dăunătorilor. Gălbenelele au un miros distinct și unele dăunătoare, Și acum punem decoctul de gălbenele. cum ar fi afidele sau nematozii, pot fi descurajate de acest miros. Prin urmare, tratamentul cu decoct de gălbenele poate ajuta la protejarea plantelor de legume împotriva atacurilor dăunătorilor. Acum voi pune 2 litri de macerat de urzică. Maceratul de urzică, dacă nu ați văzut videoclipul, pentru că îl postez într-un alt videoclip separat, am pus și coada calului, deci un decoct de coada calului peste maceratul de urzică, nu este maceratul de urzică simplu. Aplicarea maceratului de urzică la legume poate aduce mai multe avantaje. Iată câteva dintre ele. Îmbunătățirea fertilității solului. Urzica este bogată în substanțe nutritive precum azot, fier și magneziu. Aplicarea maceratului de urzică poate contribui la îmbunătățirea fertilității solului și la furnizarea nutrienților esențiali pentru plante. Stimularea creșterii și dezvoltării plantelor. Urzica conține hormoni de creștere naturali, cum ar fi auxinele, care pot stimula creșterea și dezvoltarea plantelor. Aplicarea maceratului de urzică poate ajuta la promovarea înrădăcinării și a creșterii generale a plantelor. Combaterea dăunătorilor. Urzica are proprietăți repelente pentru unii dăunători comuni, cum ar fi afidele, gândacii și melcii. Substanțele chimice din urzică pot descuraja acești dăunători să se apropie de plantele tale. Protecție împotriva bolilor. Urzica conține substanțe cu proprietăți antifungice și antibacteriene. Aplicarea maceratului de urzică poate ajuta la prevenirea și combaterea unor boli comune ale plantelor, cum ar fi făinarea și putregaiul cenușiu. Îmbunătățirea sistemului imunitar al plantelor. Urzica conține substanțe care pot stimula sistemul imunitar al plantelor, ajutându-le să se apere împotriva bolilor și stresului ambiental. Oh, ce verde este! Ia uitați-l! Verde, verde închis! Tratamentul plantelor cu decoct de coada calului poate aduce mai multe avantaje. Iată câteva dintre ele. Întărirea sistemului imunitar al plantelor. Coada calului conține substanțe precum flavonoide și tianinuri care pot stimula sistemul imunitar al plantelor și le pot face mai rezistente la boli și infecții. Prin aplicarea decoctului de coada calului, plantele pot beneficia de o protecție sporită împotriva agenților patogeni. Combaterea dăunătorilor. Coada calului conține substanțe chimice cum ar fi siliciul, care poate avea efecte negative asupra unor dăunători precum afidele, gândacii sau melcii. Tratamentul cu decoct de coada calului poate ajuta la descurajarea și controlul dăunătorilor în grădină. Promovarea creșterii sănătoase a plantelor. Coada calului conține minerale și substanțe nutritive esențiale cum ar fi potasiu, calciu și fier, care pot susține creșterea și dezvoltarea sănătoasă a plantelor. Prin aplicarea decoctului de coada calului, plantele pot beneficia de un aport suplimentar de nutrienți. Consolidarea structurii plantelor. Coada calului conține siliciu, un mineral care poate consolida țesuturile plantelor și le poate face mai rezistente la atacurile dăunătorilor și la factorii de stres, cum ar fi vântul sau ploaia. Reducerea stresului și a daunelor cauzate de stres.
Coada calului are proprietăți astringente și antiinflamatorii care pot ajuta plantele să facă față stresului, inclusiv stresului cauzat de temperaturi extreme, secetă sau invazia dăunătorilor. Tratamentul cu decoct de coada calului poate contribui la reducerea daunelor cauzate de astfel de situații. Am pus în pompă 10 litri de apă și voi pune 50 de mililitri de soluție. Dacă am să observ că este mai slabă, voi mări doza, dar în primă fază eu voi aplica cu câte 50 de mililitri. Asta este. Am zis că produsul este foarte, foarte tare. Ați văzut că am pus foarte mult usturoi. Ia uitați musca. I-am dat deja. Uitați. Am paralizat. Mai mișcă puțin, dar e foarte puternic. Cam acesta a fost videoclipul nostru pentru ziua de astăzi. Vă mulțumim frumos pentru atenție și încercați-l. O să vedeți că este foarte bun. Dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați să vă abonați și să activați și clopoțelul. Este total gratuit. În felul acesta primiți notificări. Și nu uitați să lăsați un like, eventual să dați o distribuire ca să afle și prietenii dumneavoastră. Bun, la revedere! Eu îmi continui treaba și vă las ca să nu vă rețin foarte mult.